Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu mesaje importante, cu previziuni pentru zilele ce vor urma, în funcție de data la care accesați voi acest clip. Informațiile de aici sunt atemporale. Luați ceea ce vi se aplică și ce considerați util pentru viața voastră. Tot ceea ce discutăm aici este la nivel de potențial, pentru că viitorul ni-l facem singuri. Vă mulțumesc tuturor celor care reveniți aici cu drag de fiecare dată, vă mulțumesc tuturor celor care vizionați acest clip, vibrația numărului 20, care prin perspectiva lui Richard Rudd ne spune în felul următor: prezență, siguranță, de sine, desigur, sau superficialitate. Și parteneră de programare cu numărul 20 este vibrația cheii genelor 34, care spune maestozitate, putere și forță. Forța aceasta este și un fel de înverșunare, de încăpățânare. Dar avem și arcana judecata. Toate aceste indicii despre vibrația acestor numere ne spun în felul următor: s-ar putea să nu percepem realitatea așa cum este ea de fapt, ci să percepem realitatea așa cum vrem noi sau cum avem noi nevoie să fie. S-ar putea să ne cufundăm prea mult în planul material sau s-ar putea să avem o nevoie astăzi sau în perioada în care accesați voi clipul să evadăm din viețile noastre, din probleme, din provocări, să închidem ochii. Este foarte bine să ne îndepărtăm puțin de problemele noastre, dar nu într-atât de tare încât să dăm dovadă de superficialitate. Poate fi o perioadă foarte bună în care să conștientizăm prin simpla prezență niște lucruri extrem de importante și să ne recăpătăm încrederea în noi înșine, să căpătăm o siguranță de sine foarte solidă. Judecata ne spune că avem oportunități să reluăm niște lucruri sau să reevaluăm niște lucruri sau să facem pace sau să ajungem la niște concluzii cu persoane din trecutul nostru sau chiar cu trecutul. Din trecut face parte și copilul nostru interior. Copilul, voi în fiecare etapă din viața voastră de până acum, pentru că are nevoie de atenție. Dacă schimbi perspectiva acum, prezent și conștient fiind în viața ta de adult, în legătură cu un eveniment din viața ta din copilărie, îți schimbi și viitorul. Concluzia zilei este, sau ar putea fi, de ce nu, următoarea: nu fugi de realitatea ta și nu te mai agăța de alții pentru răspunsurile potrivite ție. Pentru că dacă tu ai provocările, tu ai și soluțiile. Dacă tu ai întrebările, tu ai și răspunsurile. Să vedem mai departe cum ne poate surprinde această zi. Poate fi o zi extraordinară prin care să reușești să faci niște lucruri pe care tot voiai să le faci și ori aveai impedimente, ori nu aveai chef sau motivație sau forță să le duci la bun sfârșit. Trebuie doar să lupți cu propria ta superficialitate și să devii un pic mai profund. Și știu că oamenii și-au pierdut răbdarea, știu că l-avem pe Jupiter în Gemeni și mai știu un lucru. Știu că lumea asta este foarte complexă și că toți am avea parte de un șoc dacă am vedea exact ce se petrece în lume în acest moment prezent. La nivel politic se joacă dur. Și mă gândeam în timp ce pregăteam clipul acum la următorul lucru. Anul trecut am avut nodurile lunare pe cel nord în Berbec și pe cel sud în Balanță. A fost un an, la nivel de colectiv, în care guvernele și societatea a jucat un rol important. Însă, anul acesta, cu nodul nord în Pești și cu cel sud în Fecioară, noi putem ieși din program. Anul trecut, Pluto era în Capricorn. De partea vechiului sistem sau de partea vechiului program de viață la nivel de omenire. Dar anul acesta Pluto este învărsător de partea umanității și de partea maselor de oameni, mase mari, pur și simplu populația întreagă. Populație care ar fi indicat să fim atenți, nu este toată la același nivel vibrațional. Unii sunt complet deconectați de la lumina sursei primordiale și s-ar putea să fiți șocați de acțiunile anumitor oameni cu care interacționați sau pe care îi vedeți pur întâmplător. Și atunci, de aceea se spune că omenirea se împarte în două.
sau în mai multe categorii. Dar este un fel de revelație. Însă, atenție, din experiență vă spun și din studiile mele, voi puteți cerceta și puteți găsi singuri răspunsurile potrivite pentru voi. Revelația are de-a face cu Biblia. Biblie care poate fi interpretată sau tradus cuvântul Biblie precum urmează. Bal. Și voi puteți căuta cine este Bal. Babilon, Bible, Babel, sau poate fi o big lie, o mare minciună. La origini au existat niște texte care au fost, sigur că da, de-a lungul timpului interpretate greșit, interpretate eronat intenționat, pentru că noi să nu mai știm ce s-a întâmplat acolo. Dar absolut toate informațiile pe care le accesăm noi în acest moment, prin cărți, prin ceea ce auzim și prin ceea ce citim, sunt eronate. Adevărul este doar în interior și îl găsești din liniște. Mai știu un lucru. Limba latină, limba engleză și limbile în general, pe care națiile, să spunem așa, le vorbesc, sunt alterate. Nu aceasta este limba pământenilor, să spunem. Nu aceasta sau nu acestea sunt limbile pe care ar trebui să le vorbească rasa umană. Totul este alterat. Totul. Și are legătură cu turnul lui Babel, unde se spunea că s-a supărat Dumnezeu pe noi și ne-a legat, metaforic vorbind, limbile, astfel încât noi să nu ne mai înțelegem. Adică fiecare a luat-o cumva pe o direcție proprie, s-a împrăștiat așa omenirea și a devenit foarte egoistă, oamenii foarte individualiști, fără să ne dăm seama că de fapt suntem una cu tot ceea ce există. Și sunt foarte multe informații, foarte multe. Să vedem, norii și numărul 6. Posibilitatea să aduci armonie în viața ta, să te împaci cu cineva, să reevaluezi o situație, să revii asupra unor lucruri pe care să le poți duce și la bun sfârșit. Gânduri sau îngândurare, probleme și dubii pe care s-ar putea să le ai, ezitări, pentru că nu știi ce să faci și situații neclare, confuze, pe care acum le poți relua, le poți rectifica, le poți soluționa, le poți clarifica. Sub arcana judecata și sub vibrația numărului 20 poți lămuri chestiuni foarte importante de viață. Capricornul și regele de monede. Saturn este în Pești. În acest moment are un dialog interesant cu Marte din Rac. Marte în Rac, la nivel individual, înseamnă familia ta. La nivel general, colectiv, să-i spunem așa, înseamnă punctul zero, de unde s-a născut omul. Deci toți avem același trecut, pe toți ne leagă aceiași strămoși. Și gândiți-vă în felul următor. În viața voastră de acum exprimați și manifestați rănile neamului, spre exemplu, sau comportamentul, acea informație cu care ați venit codată în ADN-ul vostru, care are legătură cu toți strămoșii voștri. Ați avut o mamă și un tată, 4 bunici, apoi 4 străbunici și așa mai departe. Gândiți-vă câți oameni au fost în spatele vostru sau câți oameni sunt și prin câte au trecut ei de-a lungul timpului. Este vorba și despre stabilitate financiară sau despre stabilitate la orice nivel. Reasigurare de sine, asta spune cheia genelor 20. Siguranță, sau poate fi vorba despre a încerca să te detașezi puțin de problemele financiare, de problemele planului material, înțelegând că a ta conștiință poate corecta, poate rescrie povestea ta de viață. Și o face în fiecare noapte când tu dormi. Tenacitate și disciplină. Situații care au fost lipsite de coerență, neînțelegeri, se pot rezolva. Insula și numărul 21 sau arcana lumea, o finalitate unde îți notăm un fericit, o stare de beatitudine și de mulțumire, pentru că ceva se încheie și altceva începe, în funcție de noi înșine, desigur. Aici pot fi chestiuni care vizează în mod direct planul internațional,
pot fi situații în care singur ai încercat să faci ceva și nu te-ai descurcat, nu ai reușit, iar acum poți cere ajutorul cuiva. Niște bunuri care ți-au fost înstrăinate sau pe care le-ai înstrăinat pot ajunge din nou la tine. Poți afla foarte multe informații în perioada ce urmează care îți dau ție o stare de independență, un nivel de independență anume, fie faptul că te poți descurca singur, fie faptul că te poți descurca în anumite situații de viață sau la nivel financiar. Și aici mai este vorba despre o refugiere. Vedeți, este această nevoie de a fugi din fața realității pe care ne-am creat-o până acum, dar doar pentru că nu sunt lucrurile așa cum le vrem noi. Iar regele de monede aici și Saturn în pești spune absolut totul este posibil. Dar dacă tu nu crezi, nici eu nu-ți dau. O culminare, o încununare a unui efort. Este abundență, aici împlinire, pentru că avem și numărul 21. 21 înseamnă și vitejie și control. Ori trebuie să-ți controlezi tu emoțiile, ori este vorba despre faptul că te eliberezi dintr-o situație în care te-ai simțit captiv, prins, sau ai simțit că nu se poate rezolva. Poate fi o relație cu cineva, poate fi ceva anume din relația ta, un loc de muncă sau o situație care pur și simplu a fost extrem de stresantă pentru tine. Și o avansare. Un fel de certitudine că te poți descurca și poți ieși dintr-un impas, dintr-o situație, așa cum am menționat, stresantă. Cine m-a urmărit săptămâna trecută știe povestea cu cățelușa mea și în timp ce meditam, eu nu meditez așa cum se spune clasic pe internet, eu contemplez foarte mult în liniște, contemplez cu ochii deschiși, uitându-mă la copaci, în fine, irelevant. Dar în contemplarea mea așa, mi-am dat seama că vederea are legătură strânsă și cu toate acele ocazii din viața unui om în care îi vezi pe ceilalți vinovați, dar niciodată nu te vezi pe tine. Pentru că imaginea ta nu se reflectă în acest plan fizic decât în oglinzi. Și dacă nu ai o oglindă lângă tine să-ți vezi reacțiile și pur și simplu figura, chipul sau modul în care exprimi ceva, nu ești conștient de tine. Pot fi și anumite critici care ale tale sau ale neamului tău sau ceva anume, situații care, uite, ne încurcă. Nu vrem să vedem, nu vrem să auzim. Și mi-am dat seama pentru că nu suntem perfecți și nu am ajuns nici eu la concluzii fără să fi trecut prin anumite experiențe. Mi-am luat așa viața pe capitole și am văzut unde am fost bună, unde nu am fost bună, cu cine am fost bună, cu cine nu am fost bună. N-am avut dintotdeauna acest grad de toleranță ridicat. O recoltă este aici. Și să te concentrezi pe propriile tale nevoi, dar fără să fugi de realitatea ta. Să spui, ok, rezolv. Hai să vedem cum rezolv. Este o perioadă în care, în baza înțelepciunii acumulate, să știți că puteți avea parte de un progres. Se poate întâmpla să traversați o situație, începând cu această zi, cu această vibrație, prin care să se repete ceva sau să mai aveți o dată o ocazie, poate nu același nume, nu același prenume, nu același cadru, nu același context, însă să puteți depăși, să puteți urca o treaptă, să puteți fi mai buni de această dată. Este ca și când ați da un test, v-ați duce la examen să-l mai dați o dată și de această dată știți răspunsul corect. Hai să vedem pe zona de relații. 6 de spade, 10 de monede, 6 mi-a furat atenția 6 îndrăgostiții și 2 de monede. Uite, situații care au fost incerte sau lucruri pe care până acum le-ați lăsat să treacă pe lângă voi, cumva resemnați. Ajung la un bun sfârșit, apare un progres aici, apare armonie și pe zona financiară, dar și la nivel mental.
Este un stres minim, o perioadă cu stres minim în perioada ce urmează, mai ales pentru cei care aveți cupluri. Sau poate fi vorba despre aceia dintre voi care sunteți într-o relație deja formată, stabilă, de lungă durată și care vă tot întrebați dacă are vreun sens, dacă doar despre asta este vorba. Este un nivel de siguranță sau posibilitatea să reconstruiți ceva, posibilitatea să reluați niște discuții, posibilitatea să transformați o situație într-una convenientă, într-una liniștitoare, posibilitatea să încasați niște bani sau posibilitatea ei să cumpărați, să faceți o achiziție care poate fi casă, mașină, ce îi trebuie omului în traiul său zilnic. De asemenea, pentru cei care sunteți singuri, există aici un impas, un dubiu pe care îl aveți, vă blochează ceva. Parcă ați vrea să cunoașteți pe cineva, dar parcă pe de altă parte nu ați vrea pentru că aveți nevoie de liniște. Sigur că îndrăgostiții aduc un echilibru, dar 6 de spade aduce un fel de compromis, dar fericit. Ceva de genul, hai să lăsăm lucrurile să meargă sau este bine așa cum este, dar parcă nu sunt în totalitate convins de ceea ce spun. Pentru alții dintre voi este vorba despre un răspuns pe care îl așteptați, despre o stare sau o situație care s-a tot perpetuat și care se poate redeschide acum. O fostă relație, un sentiment în legătură cu cineva anume, pe care îl reevaluați, dar este un desnodământ fericit, o stare de beatitudine, o concluzie înțeleaptă și fericită la care ajungeți. Pentru alții dintre voi este cineva care vă cunoaște și care, uite că este atras de voi. S-ar putea unii dintre voi să aveți un dubiu sau să simțiți o atracție în legătură cu cineva care are familie. O persoană care nu este disponibilă neapărat. Să fiți atenți în acest sens, pentru că norii aceștia vă vor aduce incremental, progresiv așa soarele, nu deodată, adică va fi nevoie acolo de multă muncă pentru ca voi doi, să spunem, să puteți beneficia de un potențial de relație împreună. Cum simt o senzație că lucrurile merg, funcționează, dar în egală măsură știți clar că nu ați ajuns la destinație, știți clar că este ceva mai mult de atât. Acest 6 de spade mă duce cu gândul și la arcana judecata, și la numărul 20, la ideea de superficialitate. Mă mulțumesc lucruri din exteriorul meu, dar care sunt trecătoare. Pentru alții dintre voi este vorba despre o călătorie, planuri pentru o călătorie pe care să le faceți undeva anume, iar alții dintre voi vă pregătiți de o călătorie sau pentru o călătorie. 5 de spade, uite. 2 de monede are legătură cu 5 de spade. Un compromis, nu știm cum să facem, este foarte multă agitație la nivel de sistem nervos, am vorbit despre asta în emisiunea săptămânală, adică sunt lucruri, o stare de nervozitate care vă apasă, care nu vă dă pace pentru că vreți un rezultat, vreți o soluție și vreți să ajungeți neapărat la destinație. Pentru alții dintre voi sunt niște discuții, dar care nu vă privesc, care vă apasă, consumați energia și timpul cu discuții care nu vă aparțin sau despre niște oameni care nu au nicio legătură cu voi sau ar trebui să vă abțineți sau să dați deoparte ceea ce nu vă privește pentru liniștea casei voastre. Regele de cupe. Pot fi mici tensiuni în cupluri în această perioadă, însă aceste tensiuni se reglează foarte repede. Să fiți atenți să nu vă fie umbrită judecata, în sensul că nu aveți răbdare să-l ascultați pe cel de lângă voi. Nu aveți răbdare să lăsați să-și continue ideea. Există o mică neînțelegere pentru că așa sunt tranzitele în perioada ce urmează sau în perioada când eu înregistrez acest clip. Și uite, aici avem și diavolul. Este cumva o situație sau este o perioadă, mai exact, că tot am repetat perioada, dar folosesc aceste cuvinte pentru ca toată lumea să mă înțeleagă, în care magnetic atrageți foarte ușor acest gen de deznodământ sau de circumstanțe, pentru că este neapărat necesar să le rezolvați. Sunt situații cheie, sunt situații fără de care nu puteți avansa și există
potențial pentru progres continuu, dar trebuie remediat ceva. Poate fi vorba și despre a nu pleca la drum înainte de a vă lăsa niște lucruri rezolvate foarte clar în urmă. Eremitul. Cineva are nevoie de liniște aici, vrea liniște, iar pentru alții dintre voi o persoană anume se deschide, este disponibilă, vrea să vorbească, vrea să facă pace, vrea să vă împăcați, vrea să se liniștească. O situație se transformă, uite, o situație se transformă. Nu ați putut vorbi cu cineva anume în ultima perioadă, dar situația aceasta se transformă și veți vedea că ajungeți fie la destinație, fie găsiți o soluție la problemele cu care vă confruntați voi acum. Văd foarte multe pixuri înșirate așa pe o masă și foarte multe acte. Ori sunt conversații, ori sunt gânduri pe care le aveți și sunt gânduri ori în contradictoriu, ori nu coincideți cu cineva anume asupra unei teme, asupra unui subiect. Sau poate fi vorba despre o discuție, o ceartă care are legătură cu o separare pentru unii dintre voi și vreți o concluzie. Nu săriți la concluzii, metaforic vorbind. Nu încercați să vă abțineți puțin și să nu săriți de grab așa la o concluzie, pentru că puteți ajunge la concluzia greșită. Și temperanța. Să vă liniștiți și să așteptați un pic. Temperanța spune că lucrurile se vor rezolva și că este ceva temporar, este temporar. Dacă cineva nu vorbește cu voi, este temporar, vă iubește, dar este temporar pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, nu sunteți lângă o persoană, dar care nu era bine cu sinele. Ori persoana aceasta are adicții, foarte multe vicii sau probleme în viața sa proprie și nu poate să se deschidă mai mult de atât, ori este vorba despre o chestiune de familie, despre ceva ce a influențat aici, dar ca bază, ca temă principală, ca leitmotiv, este familia. Ori din cauza familiei acestei persoane, ori este o temă a familiei, iar pentru alții dintre voi aici este o vizită la avocat, la notar pentru divorț sau vă gândiți, vorbiți, vă amenințați reciproc. Sunt certuri de moment. Sunt certuri și neînțelegeri de moment. Sigur că puteți trece și la fapte, nu vă oprește nimeni, însă eu vă spun că nu sunteți în pericol de separare. Aceia dintre voi care sunteți în căutarea unui răspuns în acest sens. Să ne vindecăm. M-am vindecat și te pot ajuta și pe tine să te vindeci. Cum? Prin puterea exemplului și prin simplul fapt că sunt prezent lângă tine, pentru că aura mea sau câmpul meu electromagnetic, energoinformațional, comunică cu al tău și energia nu minte. Energia vorbește și atunci când eu mă liniștesc, se liniștește și cel de lângă mine la nivel subtil. Pentru alții dintre voi este aici o persoană care vă ascultă nemulțumirile și vă ajută să treceți peste o durere interioară pe care o aveți. Și vacanță. Iar alții dintre voi puteți găsi resursele financiare necesare să mergeți într-o vacanță, iar pentru alții dintre voi este un moment în care acum se spune că poate nu sunteți împreună, călătoriți, separați în două locații diferite și abia așteptați să vă revedeți. Aici este vorba și despre prosperitate, despre bani. Bani pentru familia voastră sau pot fi moșteniri, ceva moșteniri, ori obiecte moștenite, ori moștenire de bunuri, ceva pentru familia voastră. Este greșit scris aici, dar vorbim despre vacanță. Vei călători în curând. Ori poți întâlni pe cineva într-o călătorie, dacă ești singur. Poate fi și un drum de aici până la supermarket să-ți iei de mâncare, tot o călătorie este. Ori este vorba despre o călătorie interioară care ție îți oferă acum foarte mult progres spiritual, pentru că te ajută să te dezvolți și te ajută să primești singur răspunsurile potrivite pentru tine și să înțelegi foarte înțelept dinamica interpersonală în care ești prins. Vine la pachet cu o acceptare și cu nevoia de a nu controla, de a te detașa puțin de ceea ce se întâmplă, contextul actual al vieții tale acum, pentru că iese soarele și am avut arcana 19 și 3, împărăteasa, care înseamnă ce iubesc eu cel mai mult. O perioadă bună în care vă veți bucura. La nivel financiar aici
Oh, este o perioadă cu puțină supărare sau așteptați să vă intre salariile, așteptați cu nerăbdare niște bani să încasați ceva sau nu sunteți bucuroși așa de sau în legătură cu ce se întâmplă în această lume acum. Sunt niște discuții. Discuții fără sens, discuții peste discuții, pot fi și ședințe, poate fi cineva la locul de muncă care vorbește fără sens, se plânge într-una, sunteți voi foarte obosiți să-i ascultați pe cei din jurul vostru, activitatea voastră profesională vă stresează, poate fi și acest lucru. Iar alții dintre voi sunteți cumva supărați, dar pe voi înșivă, pentru că ați cheltuit niște bani într-un moment în care nu era potrivit să o faceți. Să știți că vă veți recupera. 8 acesta de bâte spune clar că voi sunteți destinatarul unor bani, dar care mai iau puțin până ajung la voi. Mai iau puțin sau fiți atenți pe ce dați banii. Nu cheltuiți nechibzuit. 7 de spade spune că există o tentație să cheltuim pe lucruri care sunt complet nefolositoare și, pe de altă parte, să fim conștienți de faptul că, uite, i-am muncit, nu au căzut din cer. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre relația cu șeful sau cu un superior. Sau despre niște oameni care au doar așteptări, vor doar lucruri. Poate fi o zi foarte încărcată la locul de muncă sau o perioadă foarte încărcată la locul de muncă, dar să știți că este temporară și aceasta. Veți rezolva și ori vă luați un concediu, ori se termină. Un bilanț, o închidere de lună, ceva anume, taxe, impozite, plăți pe care le aveți de făcut, le rezolvați. Zece de cupe, le rezolvați. Se rezolvă niște lucruri. Auziți ceea ce vreți să auziți, veți primi și banii despre care vorbeam și nebunul. Sigur că se rezolvă, sigur că se remediază această situație de compromis sau niște bârfe. Atenție pentru unii dintre voi, să știți că sunteți invidiați. Eu n-am înțeles niciodată invidia, dar mă rog, eu sunt eu și nu am așteptări ca să fim toți la fel, însă și eu sunt invidiată și nu înțeleg de ce. Până nu ești în situația omului, nu ai de ce să îl invidiezi. Aici este cineva invidios pe faptul că vouă vă merge bine sau pe faptul că voi întotdeauna știți ce să spuneți, că voi aveți întotdeauna parte de progres. Atenție la promisiuni de 7. Aici, pentru unii dintre voi. S-ar putea să fie niște discuții pe care le-ați tot avut și au rămas la nivel de discuții și de promisiuni și acum trebuie să vă cereți niște drepturi sau să reamintiți persoanelor cu care ați discutat despre cele discutate pentru a putea obține cele dorite, lucrurile pe care vi le doriți. Angajament. Este vorba despre un angajament, despre o promisiune. Unii dintre voi poate așteptați niște măriri salariale sau sunt niște discuții pe care le aveți așteptați din partea statului. Ceva, poate fi vorba despre taxe, impozite, poate fi vorba despre o soluție în instanță, despre niște acte, despre ceva ce trebuie să se concretizeze, indiferent că sunteți salariați, antreprenori sau în etapa pensiei. Vorbim despre ceva ce vă bucură. Veți primi niște vești care vă bucură. Prosperitate. Sunt bani în plus sau sunt niște informații care vă ajută pe voi în acest sens? Este o creștere. Să vedem la nivel emoțional ce se întâmplă. Tot răul spre bine. Niște prieteni care vă ajută să vă schimbați starea de spirit, foarte multă încredere și optimism că ceva bun se întâmplă. Așteptați să se întâmple ceva și evenimentul respectiv este unul care vă bucură sufletul. Pentru unii dintre voi poate fi ceva neașteptat. Să nu bănuiți că ceva bun se întâmplă în viața voastră și să aveți parte de o surpriză colosală, care poate fi de natură financiară, care poate avea legătură cu locul vostru de muncă sau cu o declarație foarte pasională. Unii dintre voi vă puteți îndrăgosti sau este mărturisirea cuiva că vă îndrăgește, că s-a îndrăgostit. Pare a fi cineva de la locul de muncă,
poate fi un șef pentru unii dintre voi, pentru unii poate fi o împăcare sau o reluare a unei situații dintr-o dată, dar care de această dată, care în acest context, în acest cadru nou, aduce de la sine sau vine cu potențialul de iubire, de împlinire, de bucurie interioară. La nivel medical este o regenerare și vi se spune să o luați încet oricât de entuziasmați ați fi sau oricât de mult ați vrea voi să se întâmple anumite lucruri, luați-o încet, pas cu pas, de la zi la zi, pentru că veți obține ceea ce vă doriți. Vă puteți însănătoși. Asul de cupe are legătură cu tot ceea ce ține de elementul apă, cu rinichii și cu lichiditățile, cu banii. Uite, cu partea financiară sau cu partea aceasta foarte concretă a vieții, unde aveți parte de o bucurie, unde se schimbă ceva și se schimbă în bine, dar de asemenea, aici această arcană îmi indică și faptul că s-ar putea ca voi să bănuiți că ceva afecțiuni în zona inimii există, însă să știți că dacă se întâmplă, pot avea legătură și cu sistemul endocrin. Rinichi și apoi intervine sistemul endocrin și cel hormonal. Poate este o pistă bună pe care puteți merge și puteți verifica aceste informații. De asemenea, văd glanda thymus, care foarte bine vă poate ajuta, foarte mult vă poate ajuta să vă energizați, și o materializare, un lucru foarte concret care vă aduce foarte multă bucurie. Chakra sacrală este aici, ceva activitate creativă, proiecte, poate fi o audiție, poate fi o reprezentare pe scenă, un rol pentru cei care activați în industria aceasta artistică sau o declarație de iubire din partea cuiva. Este o declarație de iubire. Mi-a venit în minte cântecul An de liceu, cu emoții la română, ce interesant, stela, steaua. O direcție pe care mergeți acum, unde nu știți către ce vă îndreptați neapărat, dar care, în funcție de vibrația voastră, vă duce către grupul potrivit de oameni, către locul potrivit. Aici avem 3 de spade, 6 asul de bâte și împăratul. Îndrăgostiții. Cineva își asumă ori o greșeală, ori o relație. Începe ceva să devină foarte clar. Unii dintre voi mai compatibili cu partenerii voștri de viață. Este un alt nivel. Și puterea, ceva legat de inimă. Fiți atenți, dacă aveți palpitații, dacă simțiți voi că ceva nu funcționează bine, faceți, dacă doriți, și ceva investigații pe partea de sistem endocrin și sigur că puteți investiga și pe zona de cardiologie, dar aici este o inimă plină. Dacă până acum să spunem că ați avut parte de fel și fel de situații care v-au stresat, indiferent de sectorul de viață despre care vorbim, financiar sau cu locul de muncă sau amoros în relație, uite că acum inima este plină, este iubire, este fac ceva și primesc la schimb, emit energie bună și atrag energie bună. O perioadă foarte bună. Iar pentru alții mesajul este să aveți încredere în ceea ce v-ați propus, pentru că vă iese. Și consecvența, un lucru care este constant. Ceva devine foarte stabil. Ceva ce era instabil, pentru că despre asta vorbim la vibrația numărului 20, și casa. Ceva devine permanent. Sau puteți modifica un diagnostic, sau este permanent acum vă însănătoșiți. CC, nu știu dacă știți, este carbon copy la e-mail-uri. Este ca și când ori vă bucurați pentru cineva, ori bucuria aceasta poate nu vă era vouă neapărat menită, dar pentru că partenerul vostru de viață are parte de bucurie, aveți și voi indirect. Este o reușită, poate fi și prin prisma casei a 8-a, poate fi și a voastră directă, uite, 10 minus 2, 8, poate fi pentru locul vostru de muncă, imagine publică sau menirea voastră aici pe pământ. Primiți așa un val de energie foarte
pozitivă, să spunem, optimistă, poate fi ceva la nivel de loc de muncă, de angajament, de bani la salariu, bani la pensie, un venit care devine mai stabil sau se echilibrează o situație, poate fi vorba și despre însănătoșirea cuiva, despre externare din spital, dacă aveți pe cineva internat în această perioadă, sau despre ies în sfârșit în lume, despre un nou magic care acum se sparge și chiar dacă nu știți către ce vă îndreptați, sunt în jurul vostru oameni și situații foarte favorabile pentru ca voi să învățați, să vă descurcați mai bine, din ce în ce mai bine. Poate fi și o instituție de unde obțineți un rezultat foarte bun în perioada ce urmează. Vedem ce ne spun talismanele astăzi. Iubire necondiționată, conștiință colectivă, ceva la nivel electric, informații pe care le auziți, care vă fac bine. Uite, informații care pot veni de la depărtare. Pentru alții dintre voi este o vizită neașteptată din partea cuiva, dar care va aduce daruri. Darurile pot fi sfaturi, bucurii. Uite, din nou 25, vă aliniați cu cineva, ajungeți la aceeași părere cu cineva. Este o perioadă mai liniștită, uite, cu turtă dulce, cu basme, cu povești. Nevoia de a vă adapta sau nevoia de a vă relaxa. Vă relaxați. Primești o informație care te ajută să te relaxezi și la nivel de sănătate. Și ne amintim momentele. Aceste momente au legătură, așa cum am spus, cu Marte din Rac sau poate fi vorba despre Arcana Judecata care îți dă oportunitatea să repari ceva. Ori să te vindeci, ori să îți găsești un nou loc de muncă, ori să primești un răspuns pe care îl aștepți de foarte mult timp, ori să ai o discuție foarte benefică cu persoana iubită sau cu fostul partener în care lucrurile la nivel de potențial pot aduce pace, iubire, împlinire. Dar trebuie făcute lucrurile cu calm, nu superficial și nu, așa cum am spus, egoist. Pentru că una se întâmplă, dar alta văd eu. Trebuie să fii foarte coerent, foarte lucid și foarte ancorat, prezent în realitate și în momentul vorbirii. Două inimi care se văd, două inimi care se regăsesc. O călătorie pe care o poți face cu partenerul tău de viață sau este vorba despre moderație, este vorba despre o întâlnire, o ieșire în oraș sau cineva care nu este neapărat lângă tine și uite, iubirea dintre voi crește proporțional pe zi ce trece, din ce în ce mai mult. Aici văd și doi oameni care se iubesc de la distanță, chiar dacă nu sunt zilnic unul lângă celălalt. O surpriză care îți bucură sufletul. Avem aici un disc vinil. Este o seară dansantă, este o petrecere, este un concert, o piesă de teatru, o întâlnire unde mergi, unde ieși, sau poate fi o nuntă, o căsătorie, un eveniment unde mergi, unde ești invitat și va fi absolut fantastic, fantastic. Marte din Rac te ajută să rescrii istoria neamului tău, 6 de bâte cu foarte mult succes. O perioadă de relaxare, uite, cu unicorni, o poveste. Mergi undeva la un eveniment foarte frumos și îți vin în minte amintirile respective și amintiri care înainte te chinuiau, acum te vor elibera, te vei elibera de niște amintiri care te chinuiau și îți poți schimba viața, uite. Pentru că a venit o altă etapă. Acesta este Saturn în Pești. Talismanele acestea sunt absolut magice. Și mâna destinului. Tu îți faci destinul cu mâna ta și cumva lucrurile, dacă tu ești emoțional foarte echilibrat, foarte serios, foarte rațional în perioada ce urmează, poți avea parte de creștere la orice nivel. Ceva foarte, foarte bun. Pe de altă parte, unii dintre voi vă puteți întâlni persoana potrivită. Este, uite, o închidere de karmă foarte puternică și o eliberare de karmă care te ajută să te vindeci, dar la un nivel foarte profund, foarte profund. Poate cineva are aici o conexiune foarte puternică cu păsări. 6. Niște vești care te bucură foarte mult de la un prieten foarte drag. Poate veni în vizită sau te poate ajuta cineva foarte mult. Foarte bună energia. Avem foarte mult 6 astăzi. Fecioara și Pești unde avem nodurile lunare, pentru că vorbeam despre asta. Să avem încredere. Ori avem încredere că putem fi mai buni de atât și facem tot ceea ce putem prin puterea exemplului să îi inspirăm și pe ceilalți, ori
Ne autodistrugem. Este un fel de autocanibalizare ce se întâmplă în momentul acesta în lume și toată lumea arată în exterior. Asta și vis-a-vis de ceea ce v-am spus în legătură cu vederea și cu ce mă gândeam zilele astea în legătură cu conflictul din spate. Mereu îi vedem pe alții cum sunt, dar niciodată pe noi și nu? Niciodată nu suntem perfecți și noi greșim. Este un sens al predestinării. Un an, o perioadă în care îți poți cunoaște dragostea adevărată, poți ajunge să simți dragostea adevărată, dar aceea înalt vibrațională, nu cea cu năbădăi, cu atracție sexuală, relații de trio și alte povești. O zi, uite, avem Z, I, C, B, Y și R. Te eliberezi de o datorie, karmică sau fizică, financiară. Te eliberezi. Nu trebuie să mai plătești tribut nimănui. Te poți elibera. Pentru alții dintre voi este prosperitate la propriu, rich, în sensul că vă puteți îmbogăți cumva, sufletește, financiar, se poate șterge o datorie pentru aceia dintre voi care ați avut procese, recuperări, creanțe și așa mai departe. Și aveți, spre exemplu, procese. Pentru că avem aici eremitul și aici 7 de spade, 9 de spade, unde să spunem că informațiile nu au fost corecte sau cineva v-a neîndreptățit. Nu vă lăsați, nu vă dați bătuți pentru că puteți soluționa acele lucruri și se pot prescrie. Dar acolo unde este cazul și unde este corect să se întâmple asta. Sau poate fi ceva legat de un monument. Un monument, o casă, o zi importantă. Vine o zi, este o zi importantă în care ceva începe. Ceva se încheie și ceva începe. Uite, aici avem IC, Imun Coeli, care în astrologie este casa patra sau fundul cerului. Ceva ce știți doar voi. O datorie care are legătură cu neamul tău, părinții tăi, ori îți ajuți părinții, ori este o dinamică aici, dar care se rezolvă, care are legătură cu bani, datorii, karmă legată de părinți sau voi ca părinți, casa ta, spațiul locativ, pot fi cheltuielile casei, ceva se întâmplă și se întâmplă de bine și sunt chestiuni de zile în care puteți rezolva aceste lucruri. Vă puteți elibera. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Vă aștept în comentarii și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!